partide. Austria Viena a obținut un punct surprinzător, un 0-0 în deplasare cu Zen. Vedem un șut foarte puternic al lui Juan Fran. Mingea este respinsă în corner de portarul celor de la Austria Viena. A văzut șutul lui Juan Fran și respingerea lui Widmer. Filipe Luis cu o pasă pentru Diego Costa, dar vedem golul marcat de Raul Garcia. Era minutul 8, 1-0 pentru Atletico Madrid. Deschidere rapidă de scor, punctează Raul Garcia, jocașul de 27 de ani al formației din capitala Spaniei. Iată pasa la interior pentru Filipe Luis, lăsat apoi cu poarta goală. Raul Garcia nu putea greși dintr-o asemenea poziție. Fază în care a fost implicat și Coque, un pasator de mare calitate Coque. El îi trimite lui Filipe Luis și fundașul stânga brazilian șterge în cont un asist. O formație care s-au mai întâlnit în Cupa Campionilor în sezonul 1970-1971. Atletico a câștigat de fiecare dată 2-0 acasă, 2-1 la Viena. Iar acum pe contraatac Diego Costa. Costa acționat pe cont propriu, un dribbling, Diego Costa. Gol marcat de Diego Costa în minutul 20. Vorbeam de perioada fantastică în care se află acest jucător brazilian, în vârstă de 25 de ani. Are 10 goluri marcate în campionat, de 10 ori punctase și în sezonul trecut în Primera División pentru Atletico. Irezistibilă această fază, Diego Costa. Se vorbește de naturalizarea sa, Vicente del Bosque dorește în lotul Spaniei pentru Cupa Mondială de anul viitor. Atletico nu a pierdut niciodată cu formații din Austria. Are 5 victorii și un rezultat de egalitate. Tot Filipe Luis este cel care participă activ și în această fază șutul de Diego Costa din cădere. Minge pe lângă poartă, a fost dezechilibrat în momentul finalizării. Diego Costa, pasa printre picioarele unui adversar, dată de Filipe Luis. A susținut foarte mult ofensiva în această partidă, brazilianul Filipe Luis. Marcase deocamdată în UEFA Champions League, în Austria Viena. În acea situație se aflau înaintea acestei etape Anderlecht și Steaua. Steaua a punctat în această seară, în partida cu bază. Iată ocazie foarte mare de gol pentru Austria Viena. A fost un șut în bară al lui Hosmer. Atacantul central, trimite cu latul, a avut multe șanse Courtois, în vârf de 24 de ani. Este foarte înalt, măsoară 1,78 m. Vedem cadre din tribune, în timpul pauzei. A fost 2-0 pentru Atletico pe primele 45 de minute cu golul lui Raul Garcia și Diego Costa. Atacă acum formația gazdă. Urmează șutul, din nou emoții pentru Courtois. Execuție foarte bună de la partidul Mader. Jucaș 31 de ani. În care ar fi câștigat acest meci, Atletico ar fi stabilit un record al clubului, 3 victorii consecutive în grupele UEFA Champions League. Diego Costa, gața cea minge cu piciorul stâng și semnează dubla. Era minutul 53, Atletico Madrid o conducea pe Austria Viena cu 3-0.
Era liniștit, în mod evident, Diego Simeone, altfel un tip temperamental, un antrenor vulcanic. Pasa a venit de la argentinianul Insua, el a luat locul lui Filipe Luis în startul reprizei secunde. Fundașii stânga au dat două pase de gol în această partidă la Atletico Madrid, Filipe Luis și Insua. Un meci în care Atletico și-a respectat din plin statutul de mare favorită, nu a lăsat loc de surprize. Aici un șut destul de moale al lui Pienas, fotbalist intrat în locul lui Stankovic. Adică un contraatac al spaniolilor. Se cere Hens în acea preluare. Raul Garcia, dar jocul a fost lăsat să continue. Supărat, Raul Garcia a avut o șansă foarte bună de a marca golul 4 al lui Atletico și în cea de-a doua reușită a sa am asistat la un autogol. Turan reușește să-l deschide acolo pe Adrian. Avem încă o ratare, informație lui Diego Simeone. Acesta este serviciul lui Adrian.